Poliția Șoncu-Tamara fost sesizată despre faptul că la un imobil de pe strada Mireșului a izbucnit un incendiu. La fața locului s-a deplasat și un echipaj de pompieri care a lichidat focul. În urma verificărilor efectuate s-a stabilit faptul că incendiul a fost provocat intenționat de către o tânără care, profitând de neatenția proprietarului, a pătruns în locuință, a stropit cu benzină două canapele și le-a dat foc. Din fericire, nicio persoană nu a fost rănită. Suspecta a fost dusă la centrul de reținere și arest preventiv al IPJ Maramureș. Cu câteva ore mai devreme, la același imobil, a fost sesizată distrugerea geamurilor și a ușii de acces în locuință. Pentru aceste distrugeri, polițiștii cercetează trei bărbați cu vârste între 24 și 42 de ani din Șomcuta Mare.